Salut și bine v-am găsit. Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Five Nights at Freddy's. Hai să începem. Da, am facecam în sfârșit să mă vedeți și voi. Ok, hai să începem. Continue Five Nights. După cum știți, noaptea aceasta, oh my god, friza mea, fac un pic mai mare, așa, că în partea aceasta nu prea vedeți nimic, ok? Cica băcica e chiar la secunde, ok? Și se poate să nu mă uit la voi și să mă uit la joc, așa, cam așa. Și da, sunt un pic cam shit. Ok, Foxy, știi că îmi place de Foxy, nu? Îmi place de tine, Foxy. God damn it. Cred că asta cam mult pe cameră și nu prea este bine să stăm mult pe cameră. Oh my god, și cred că vă enervează pentru că sunt rășit. Eu vreau să mea stăcă. Da, stăca naiba. Ok. Fac. Da. Trebuie să... What the fuck, nu. Doamne, mi-am dat sonorul la maxim. What the fuck? Foxy a plecat. Ok, vezi că nu mi-o se duce în parte și în altă dată. Dacă puteți să acceptați asta, sper. Ceva. Vreau să fac un experiment. Nu știu dacă o să se poate acești experimente. Da. Sper. What? So facts? So fact? So... Da! Uite, apăs. Nu merge! So, dacă zic de prea multe sau what am I doing? Deci dacă îmi pun camera, o să-mi sară la față. Da. Ce spuneam? What the fuck? Ce față am? Ce somn? E ora 11 la voi, este ora... Bună. Ok.
ăștia au plecat în leie de sport, pentru că de ce nu? Dacă faci experimentul ăla care l-am făcut eu, o să se ducă asta, că e și sau... What the fuck? Da, e picioarul meu. Holy moly! Pleacă-mă de aici să te... Iepurașii tăi, mama ta, ce faci aici? Stai la mama ta, ești nebun. Du-te și tu de aici, nu sta acolo. Ce Dumnezeu? What the... Ok. Ok, ești... De data asta fac și lumea. Sper. Fac. Deci dacă îmi pun camerele, poate vine Foxy și mă sperie Chica. Și în același timp și Foxy. Da, nu prea este bine. Fac. Asta e chiar aici. Și dacă dau ăla, o să-mi sară în față. O să-mi sară în față. Da, sunt rect. Notul asta e prea grea. Deci ascultați-mă. Bă, ce notă e asta? Oh my fucking god. Okay. So I'm so fucking scared. Să vină Freddy să ne sperie, asta e cea mai bună. L-am aplicat. Era și Freddy. So, și Chica. Păi dacă închideam ușa, eram safe. Nu știu de ce am închis ușa. Oh, da. Nu mergea. Doamne, ferească fie. Nasul meu este so wrecked. Ultima încercare. Dacă vrea să meargă. Spuneam în comentarii că nu o să trec deloc noaptea asta și vreau să-i arăt că ăla se încearcă foarte tare și o să trec noaptea. Sper că o să o trec, pentru că dacă nu o să o trec, o să fac o arăt. Chica și Foxy sunt niște probleme, banii. Na, bine și el, dar Foxy pentru mine este problema. Ah, facecam, what the... Nu-i prea bine, iau ce zic și eu, nu prea bine să te uiți constant pe camera, adică nu constant, să te uiți permanent, adică să stai numai așa. Păi îți dai seama că o să vină Freddy sau altcineva să te sperie. Ușile sunt deschise, dacă le aveai pe toate... Nu. Închise, mai ziceam. Asta tot aici e. Uite, ai gâcă și moarte de rățoi, ce ești? A plecat. Ce ești tu? Am jignit și a plecat. Du-te de aici, tu rățoiul de poster! Fac. Freddy.
Freddy e la ușă. Și dacă îl lași pe Freddy la ușă, se întâmplă ceva tot. Să fac. Trebuie să trec de noaptea asta. Ce-i asta? E o noapte. La 5-a noapte la munca aceasta. Serios? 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 Acum degetul camera. Da. Nu știu dacă putem să deschid asta. Ca asta nu se închide și... Acum ce să fac. Cam atât cu acest episod, Doamne. Bine că nu am țipat ca o fetiță. Da. Cam atât cu acest episod. Și mai sunt 2 episoade până la sfârșit. Sau unul dacă o să uităm în episodul următor. Pa, pa!